treabă. Statul Major al Armatei Ucrainene a emis un raport în care se afirmă că în ultimele 24 de ore au avut loc peste 30 de lupte de-a lungul întregii linii a frontului. Forțele Kievului au lovit unități rusești și echipamente militare, sisteme de rachete antiaeriene și depozite de muniții. De asemenea, au fost distruse 18 din cele 24 de muniții rătăcitoare rusești. Munițiile rătăcitoare sunt diverse sisteme aeriene care pot staționa la punct fix, identifică ținta și apoi se proiectează în ea. Președintele Ucraina este vedeta actuale sesiuni a adunării generale ONU. For us it's very important that all our words, all our messages will be heard by our partners. And if in the United Nations still, it's a pity, but still there is a place for Russian terrorists, it's a question not to me, I think it's a question to all the members of the United Nations. Ministrul apărării german, Boris Pistorius, a anunțat un nou pachet militar pentru Ucraina în valoare de 400 de milioane de dolari. Pistorius a anunțat și că la baza de la Ramstein se va reuni din nou grupul militar de contact pentru Ucraina pentru a discuta noi modalități de susținere a Kievului.